ca zdanie. Tot. Partea stângă e gata. Acum facem partea din mijloc. Și cealaltă partea, doilea etaj. Șep, șep, șep. Intrarea asta la primul etaj e gata. Ne ridicăm la doilea etaj, că aici se începe, trebuie de gătit tot. Trebuie de format tot. Trebuie făcut din nou. Așa. Deci leacă întuneric. Iricană. Că tot ce ați văzut până aici cabinet trebuie de format. Aici am început demontajul. Hop. Se vede clar, da? Demontaj, demontaj, demontaj și iar demontaj. Poftim, красота. Frumos. Deci și e și istorie. Истории. Toți păreții își dărâmă, toți construiește din nou. Aici tot așa e și istorie. Acolo iar cameruță. Baia. Tot iar trebuie de stricat. Tot de făcut. Геморрой с început.